Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă ne place foarte mult să mâncăm citrice. Citricele deja au devenit un adevărat simbol al Crăciunului, al Revelionului și, în general, aceste fructe ne fac să ne simțim mai bine. Ne aduc aminte de copilărie și, per total, consumându-le, noi ne simțim extraordinar. Și avem și o dispoziție foarte, foarte bună, pentru că este și demonstrat științific că consumul citricelor de culoare portocalie ne ajută să fim bine dispuși. Așadar, consumul citricelor ne aduce numai beneficii. După ce le consumăm, ne rămân foarte multe coji. Mulți oameni nu știu ce să facă cu ele și pur și simplu le aruncă la gunoi. Noi nu le vom arunca la gunoi pentru că există câteva modalități de a le folosi în casă sau în grădină. Așadar, astăzi vom vorbi despre aceste modalități și vom afla care sunt beneficiile cojilor de citrice. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. În primul rând, aceste coji se pot folosi pe post de odorizant. Odorizant natural. Le luăm, le punem pe ziare sau în vase și aceste vase sau aceste ziare le așezăm pe calorifer. Și atunci, cojile, uscându-se, până când ele se vor usca complet, vor emana acest miros specific de citrice. Și toată casa dumneavoastră va mirosi foarte, foarte frumos. În al doilea rând, le putem folosi la fel ca și odorizant în frigiderile noastre. Adică punem aceste coji într-un vas mic și așezăm vasul în frigider. Și atunci aceste coji de asemenea vor emana mirosul lor specific și frigiderul nostru va mirosi foarte, foarte plăcut. Iată două modalități de a folosi aceste coji în casă, adică odorizant natural pentru casă și odorizant natural pentru frigider. Iar în grădină le putem folosi pe post de insecticid și pe post de fertilizant natural. Cum procedăm? În primul rând, luăm aceste coji, le punem într-un vas, iată așa se procedează, umplem vasul pe jumătate, așa, da, mai punem un pic, iată avem jumătate și peste aceste coji turnăm apă clocotită. Așa. După care închidem vasul nostru cu un capac sau punem o farfurie peste și ținem cojile noastre la infuzat timp de 24 de ore. Și după 24 de ore, soluția obținută se poate folosi ca atare. Nu este nevoie să o diluăm cu apă. Această soluție funcționează împotriva omizilor, limaxilor, tripșilor, afidelor și păduchilor lânoși. Care este secretul? În primul rând, mirosul acestor coji nu le este pe plac. În general, foarte mulți dăunători se feresc de acest miros. Și de aceea, această soluție poate fi folosită pe post de repelent. Dar, de asemenea, cojile citricelor conțin limonină și această limonină distruge dăunătorii, adică le distruge stratul superior al corpului și, ca rezultat, acești dăunători mor. Soluția obținută poate fi folosită fără restricții la orice plante, inclusiv la plantele noastre de interior. Putem să folosim această soluție și preventiv, adică odată la 14 zile putem să ne stropim toate plantele de interior ca să le protejăm împotriva atacului dăunătorilor. Și în grădinile noastre, de asemenea, putem să folosim pe parcursul întregului sezon această soluție. După ce folosim soluția, ne rămân aceste coji. Nu le aruncăm nici atunci. Mai adăugăm o dată apă clocotită peste ele, mai ținem la infuzat aceste coji timp de 24 de ore și apoi folosim soluția obținută diluată
pe jumătate cu apă, adică se diluează 1:1 și fertilizăm plantele noastre. Care este secretul? Secretul este că cojile citricelor conțin sulf, potasiu și magneziu. Aceste elemente sunt absolut necesare, mai ales pentru acele plante care înfloresc, adică plante cu flori, de exemplu violete, anturium și altele, și de asemenea pentru plantele noastre, pentru culturile noastre din grădină, atunci când acestea înfloresc și fructifică. Iată, așa putem folosi cojile noastre de citrice. Iar apoi, după ce le-am folosit și pe post de insecticid și pe post de fertilizant, nici atunci nu le aruncăm. Ori le punem pe compost, ori pur și simplu le folosim pe post de mulci, la plantele noastre, unde dorim noi. Pentru că aceste coji nu dăunează plantelor noastre, nu le fac rău, de aceea le putem folosi oriunde. Și de asemenea, mirosul citricelor nu este pe placul pisicilor. Foarte mulți grădinari s-au plâns că vin pisicile vecinilor și își fac nevoile în grădinile lor. Eu nu am astfel de probleme. Pisicile prind șoareci, pisicile prind alți dăunători și de aceea pisicile în grădinile noastre sunt o parte a ecosistemului nostru și de aceea pisicile ne ajută. Dacă pisicile vă deranjează într-un fel sau altul, iată, aceste coji le vor ține la distanță. Pur și simplu le împrăștiați în grădinile dumneavoastră și pisicile nu se vor apropia acolo unde le lăsați. De asemenea, atunci când folosim această soluție pe post de fertilizant, putem să adăugăm la aceasta și tricoderma, orice biopreparat care conține tricoderma. Care este secretul? Așa vom obține o soluție 2 în 1, adică va fi un fertilizant și fungicid natural, ceea ce înseamnă că printr-o singură mișcare le vom proteja împotriva bolilor și le vom fertiliza în același timp. Dragi prieteni, iată, acestea sunt câteva întrebuințări ale cojilor de citrice. Dacă dumneavoastră le folosiți și pentru altceva, puteți să scrieți în comentarii ca noi să ne completăm caietele noastre de grădinari și vom ști și noi ce putem să mai facem cu aceste coji. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sărbători fericite, cu liniște și pace în suflet. Vă doresc ca toate dorințele dumneavoastră să se îndeplinească și ca anul nou să fie și mai bun decât anul care acum se apropie de final și ca în anul viitor noi, cu toții, să fim mai fericiți, mai împliniți și să fim mai buni unii cu alții. Eu vă mulțumesc, vă aștept ca de obicei în comentarii. Abonați-vă la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant, iar noi ne vedem data viitoare. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. La revedere!